Vreau să vă spun un secret strașnic. Terapeuții tot au nevoie de terapie. Și vreau să spun că toate răspunsurile noastre stau în capul nostru, în subconștientul nostru. Absolut tot. Orice întrebare am avea, subconștientul nostru știe răspuns la toate întrebările noastre și știe pas cu pas cum să ajungă acolo unde ne dorim noi. Și iată, eu fiind în stare de hipnoză, terapeutul mă întreabă ce trebuie să faci în următoarea perioadă ca tu să te simți plină de energie, să fii gata pentru a merge mai departe, pentru a-ți realiza visele, scopurile și tot așa. Și iată, mie mi-a ieșit o chestie banală. Mie nu-mi place pescuitul, dar partenerul meu adoră lucrul ăsta. Și în timpul hipnozei mie mi-a venit că trebuie să merg la pescuit cu Daniel. Și încă câteva chestii. Da? Și iată, astăzi am venit la pescuit cu el și mi-a dat atâta satisfacție și îmi dă în continuare pentru că mă aflu aici. Am făcut atât de multe lucruri pentru mine personal, nu pentru ceilalți, pentru mine personal. Am citit, am conștientizat multe lucruri, am putut să stau eu cu mine, să mă gândesc la tot ce fac eu, la tot parcursul meu. Am reușit să mă scufund și în copilărie, făcându-mi o coroniță. O zi extraordinară și am impresia că parcă s-a oprit timpul în loc. Într-adevăr s-a oprit timpul în loc. Pentru că am fugit de tot haosul și anxietatea asta urbană și am venit undeva în natură. Eu doar cu Daniel, atât. Și am lăsat deoparte, conștient am lăsat deoparte toate grijile. Toată povara, tot stresul și fie ce-o fi. O zi fără noi, toată lumea se descurcă. Îndemnul meu este: ieșiți în natură. Dar ieșind în natură, ascultați-vă pe voi. Fiți în momentul acum și aici, în secunda asta, pentru că timpul este o iluzie. Este doar momentul acum și aici. Ce va fi mâine este doar o iluzie. Și noi trăim în fiecare moment, acum și aici.